Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Judecător 15, versetul 8, i-a bătut aspru pe spate și pe pântece. Adică e și expresie interesantă. Apoi s-a coborât și a locuit în crăpătura stingii, Elam. Ieri și alaltă ieri am vrut doar să iau un exemplu practic cum putem lua anumite texte din Scriptură fără să fim atent la ce califică o persoană să poată să spună vreau să fac din acest verset ceva sau din această promisiune sau din acest cuvânt un lucru care mi este personal. Biblia zice, cine crede în Fiul are viață. De cine nu crede nu are. Nu poți să zici, vreau să am viață, dar nu vreau să cred în Fiul. Înțelegi ce vreau să zic? Bine, când e vorba de mântuire, parcă avem o claritate un pic mai mare. Dar alte versete vrem să ni le acaparăm, fără să fim atenți despre ce vorbește textul respectiv. Și Psalmul 91 vorbește de un loc misterios, de un loc ascuns, numit umbra acelui puternic, care este o realitate. Multe lucruri în Scriptură sunt realități. Și Scriptura, de fapt, ne îndreaptă către acele realități. De exemplu, Domnul Iisus se uită la farisei, zice, voi studiați Scriptura, cercetați Scripturile, pentru că credeți că în ele aveți viață. Dar ele tocmai mărturisesc despre mine. Cu alte cuvinte, Scriptura vă îndreaptă către o realitate care se numește Iisus Hristos. Zice, dar voi nu vreți să veniți la mine. Și uneori facem exact același lucru. Ne uităm la Scriptura care ne trimit la o realitate. Dar noi refuzăm să mergem la realitate la care Scriptura ne îndreaptă și apoi ne uimim că Scriptura nu produce impactul care ar fi trebuit să-l producă. Samson se duce într-un loc numit crăpătura stingii. Fratele meu, sora mea, unele schimbări le vei avea după ce te-ai dus la un loc ascuns, la crăpătura stingii, Elam. Nu. N-ai nevoie să ai un bilet către Israel sau Orientul Mijlociu. Nu. Eu nu vorbesc de stincă Elam. Vorbesc de realitatea spirituală din spatele stingii Elam. Samson s-a mutat. Există cineva care azi dimineața mă ascult. Ce ai nevoie tu este o mutare. Și uneori ai nevoie chiar de o mutare fizică. Deși acum vorbesc de o realitate spirituală. Dar uneori ai nevoie și de o mutare fizică. Hai să împărtășesc. Am mai împărtășit asta. Hai să... Ok, bun. Hai să zic repede. Am fost, de exemplu, într-un context, locuiam într-un loc și am avut un vis. Da, am avut un vis. Visurile mai există. Slavă Domnului că mai există. Am avut un vis și mulțumesc lui Dumnezeu pentru acele vise când te trezești și e cristal, limpede, clar că a fost un vis de la Dumnezeu. Dar sunt astfel de vise, unde știi, fără nicio îndoială, a fost un astfel de vis.
și avea o claritate extraordinară. Nu intru în detaliul visului, dar mesajul clar din vis era că trebuia să mă mut. Locuiam într-un loc, dar trebuia să mă mut. Dar exact în acea perioadă, omenește vorbind, era foarte greu să mă mut. Am înțeles visul, nu l-am spiritualizat, adică visul era așa clar să nu spiritualizez, am înțeles clar că fizic va trebui să mă mut. Și încercam să mă frământ. Dar cum fac? Ascultă ce se întâmplă. Exact în același săptămână primesc 2 telefoane de 2 persoane care nu se cunosc. De 2 persoane care nu s-au întâlnit niciodată. Deci nu se cunosc, nu s-au întâlnit niciodată în viața aceasta, niciodată. Și acele 2 persoane care nu mă sunau des, cel puțin una putea să mă sune de 2, de 3 ori pe an, ceea ce nu e mult. Mă sună și îmi zice, amândouă copii al lui Dumnezeu. Zice, nu știu cum să zic asta, dar trebuie să te muți. Trebuie să pleci de unde ești. După primesc un alt telefon. Acum era mama mea. Îmi zice exact același lucru. Zice, nu știu de ce, dar trebuie să pleci de unde ești. Bine, eu am înțeles-o. Eu sunt sigur că a avut o vedere sau un vis. Dar n-a vrut să-mi dea detalii. Mi-a dat doar mesajul. Și chiar dacă mi-era greu, am făcut totul să mă mut. Mutarea mea era așa importantă că Dumnezeu a zis, ok, ți-am dat visul, dar văd că ți-e greu totuși, ok, hai să-ți confirm. Voi lua 2 persoane care nu se cunosc, te vor suna în același timp. Îți vor zice exact același mesaj. Frate, soră, chiar când ești nuca de cocos, sunt lucruri care Dumnezeu le face, chiar dacă ești nuca de cocos, vei înțelege, aici trebuie să plec. Și am plecat. M-am mutat. Nu, sunt momente unde chiar și fizic trebuie să pleci. Acum, hai să văd, mai am timp? Ok. O să continuăm mâine. Eu vorbesc de realitatea spirituală, dacă vorbim de locuri ascunse. Dar am permis să împărtășesc această mărturie, pentru că e probabil cineva care trebuie să se mute. Sau cineva care urmează un moment unde Dumnezeu să zic, mută-te. Și o să-ți amintești de asta, să zic, ok, a venit momentul să mă mut. Dar mă interesează realitatea spirituală și ajungem acolo mâine, ca să nu fiu prea lung. Dumnezeu să te binecuvinteze. Unele schimbări din viața ta vor începe cu o mutare. O treaptă la un alt nivel de slavă va începe cu o mutare. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.